I don't pay any attention to what economists say, frankly. Well, think about it. I mean, you have all of these economists with 160 IQs that spend their life studying it. Can you name me one super wealthy economist that's ever made money out of securities? Salut și bine venit la The Investment Show. Eu sunt Alex și hai să trecem direct la subiect. Săptămâna trecută s-a vorbit foarte mult despre o prăbușire a pieței. Fiecare thumbnail o avea pe Cathy literalmente în flăcări sau cu expresie facială îngrozită sau ambele și personal cred că acest lucru poate speria o mulțime de noi investitori în luarea unor decizii slabe. Cei ce vorbesc pe YouTube despre asta ar trebui să facă fix opusul după părerea mea, dar acesta este un subiect complet diferit. S-a vorbit foarte mult despre creșterea ratei dobânzii, inflație, o mulțime de factori macro. Toată lumea vorbea despre o prăbușire din cauza mai multor din acești factori, dar unul, dacă nu cel mai mare investitor din toate timpurile, nu ascultă economiștii sau previziunile economice. De fapt, odată ce a ales companiile în care vrea să investească în Berkshire Hathaway, Warren Buffett nu va face niciodată o achiziție bazată pe factori macro. Ceea ce cred că vrea să spună Warren Buffett aici în acest interviu din 2016 este aproape imposibil să prevadă cu 100% economia, așa că în schimb ar fi mai bine să încerci să prezici lucruri care sunt probabil mai ușor previzibile, cum ar fi productivitatea așteptată a unei afaceri bune, a unei afaceri constante. Continuă spunând că acei factori macroeconomici nu au niciun impact asupra luării deciziilor, deoarece, așa cum spune Buffett, știm că nu știm să prezicem economia. Astfel, tendințele nu sunt o strategie durabilă pe termen lung. Aruncați o privire asupra acestui citat, care spune următorul lucru. Vom continua să ignorăm previziunile politice și economice, care sunt o distragere scumpă pentru mulți investitori și oameni de afaceri. În urmă cu 30 de ani, nimeni nu ar fi putut prevedea expansiunea uriașă a războiului din Vietnam, controlul salariilor și al prețurilor, două căderi ale petrolului, dizolvarea Uniunii Sovietice, o cădere a Dow de 508 puncte sau randamentele trezoreriei fluctuante între 2,8 și 17%. Cu alte cuvinte, cumpărați companii bune la evaluări bune și totul va merge bine pe termen lung. Pare simplu, nu-i așa? Ei bine, cuvintele cheie din zilele noastre sunt ratele dobânzii, randamentul obligațiunilor și inflația. Șansele sunt ca majoritatea dintre noi nu vom deveni niciodată experți macroeconomici, sau cel puțin în următoarele 3-4 săptămâni pentru a putea face o predicție exactă ca noi înșine să știm unde se îndreaptă piața bursieră. Da, în prezent crește randamentul obligațiunilor, dar așa cum spune Buffett în acest videoclip pe care îl vom urmări, nici măcar economiștii profesioniști nu știu ce se va întâmpla de cele mai multe ori. Scopul meu este doar să ofer câteva gânduri echilibrate și să vă reamintesc să nu reacționați emoțional când știrile ne inundă de videoclipuri cu piața bursieră în flăcări, pentru că de fapt chiar nu există niciun crash sau nu a existat. Și voi încerca să demonstrez. Din 16 februarie, care este cam ultimul top din Nasdaq, a intrat oficial pe teritoriul de corecție după o reducere de 10% de la ultimele maxime. Evident, nu este ideal, dar o corecție nu este o cădere a pieței. Există un motiv pentru care avem doi termeni diferiți. O cădere nu discriminează, este cauzată de panică și incertitudine, de frică. Algoritmii de vânzare de astăzi au făcut ca aceste scăderi să fie foarte rapide. Iar ghiciți ce se întâmplă, de exemplu, cu Texas Roadhouse din 16 februarie sau bănci precum Wells Fargo sau JP Morgan. Nu așa arată un crash, dar pare ca un crash, se simte ca un crash totuși. Deoarece mulți investitori, inclusiv eu, avem o parte din portofoliu și unii chiar tot portofoliu concentrat pe acțiuni de creștere. Iar acestea aveau nevoie disperată de o resetare a evaluării și acum cred că piața ne amintește pur și simplu că evaluările încă contează. Așa că prăbușirea pieței bursiere a lui Cathy Wood este un alt tip comun de clickbait care alimentează frica din nou. Este total opusul a ceea ce cred că ar trebui să facă creatorii de content, dar asta este doar părerea mea. Well, I do believe if rates were to take a sharp turn up, that we would see a valuation reset, and our portfolios would be prime candidates for that valuation reset, of course. Cam asta se întâmplă și personal cred că investitorilor pe termen lung ar trebui să le placă cu adevărat ce se întâmplă acum sau ce s-a întâmplat cu această resetare a evaluării din două motive. Unul, este sănătos. Nu putem avea acțiuni care cresc cu 5 până la 10% în fiecare zi pentru totdeauna, pentru că dacă se întâmplă acest lucru, vom avea acțiuni care vor scădea 30 și 50% și tot ar putea fi supraevaluate. De fapt, în ultimul an,
nu am adăugat prea mult pentru o mulțime de acțiuni de creștere, pentru că le-am cumpărat cu mult timp în urmă. Și al doilea motiv pentru care investitorii pe termen lung ar trebui să se bucure de aceste evenimente de preț este că ne permite să cumpărăm companii bune la prețuri mai bune, la prețuri rezonabile. Uneori trebuie să-ți reamintești că de fapt cumperi o afacere, nu doar un simbol sau o acțiune pe ecran. Ce am vrut să fac de fapt este să creez acest video deoarece am simțit că investitorii din retail au devenit destul de emoționali în acest timp și din experiență personală găsesc această teamă că provine deseori dintr-o lipsă a convingerii sau o lipsă a înțelegerii în ceea ce investești. Așa că dacă aș fi cineva care este mai nou pe piață și nu înțeleg încă complexitățile macroeconomiei, atunci poate fi cu siguranță un moment îngrijorător. Auzind toate aceste relații complexe și termeni macroeconomici și financiari și ai impresia că trebuie să acționezi cumva. Dar cum poți să acționezi în legătură cu ceva dacă nu înțeleg acel ceva? Care sunt câteva opțiuni cu privire la ce ai putea face în schimb? Mai întâi, să revenim la videoclipul cu Buffett și să vedem ce are de spus despre un economist pe nume John Maynard Keynes, pentru că dacă este un economist, probabil că poate prezice și ciclurile pieței, mai bine decât oricine. I may just go down the list. No. No, Keynes actually, in his early years, tried to make money in stocks by predicting what business would do, and he gave it up. And then he went over to a Graham-type approach. I mean, it's very interesting to read his history on this, because he thought he could, by looking at various economic variables, pick what he called the credit cycle and make a lot of money, and he went broke a couple of times in doing it, had to borrow from people. And then he settled on buying good businesses cheap that he understood and concentrating his investments, and he did very well. From people. And then he settled on buying good businesses cheap that he understood and concentrating his investments, and he did very well. It's an interesting history. But if you look at the whole history of them, you know, they don't make a lot of money buying and selling stocks, but people who buy and sell stocks listen to them, which is, I have a little trouble with that. Așa că Keynes a trecut la cumpărarea de afaceri bune la evaluări ieftine și a ajuns să se descurce mult mai bine. Și apoi, la sfârșitul videoclipului, Buffett spune ceva amuzant. Spune că economiștii nu fac prea mulți bani din tranzacționare și cumpărare de acțiuni, dar oamenii care tranzacționează și cumpără acțiuni ascultă economiștii. Mi s-a părut un comentariu destul de amuzant, de aia am vrut să-l subliniez. Dar scopul acestui videoclip, după cum am spus, este să lăsăm emoția și teama la o parte data viitoare și să ne uităm către afaceri individual și să ne întrebăm dacă suntem într-o criză de piață. Nu suntem. Există o rotație către alte sectoare. Alte acțiuni nici măcar nu par a fi fost afectate. Această schimbare în piață afectează acțiunile sau afacerile mele la un nivel fundamental? Nu. Atunci să ne uităm la evaluarea cu care se tranzacționează. Este la un preț corect? Este supraevaluat sau subevaluat, comparativ cu nivelele istorice? Se tranzacționează ieftin comparativ cu nivelele istorice? Mă oprește ceva să cumpăr mai mult din această acțiune? Ei bine, ai încredere în mine. Portofoliul meu este cu siguranță dureros și se simte ca o prăbușire dacă te uiți doar la portofoliul meu. Dar știu investitori de valoare care nici măcar portofoliul lor a fost afectat și de fapt se descurcă destul de bine. Și al doilea lucru pe care vreau să-l precizez este că cu siguranță nu spun că ar trebui să ignori complet macroeconomia și să-ți bagi capul în nisip, ceea ce nu este de fapt nici calea corectă. Cred că o bună înțelegere a macroului general este foarte importantă pentru înțelegerea pieței în ansamblu și poate oferi investitorilor o imagine întreagă. De exemplu, dacă ai înțeles foarte bine macroul, atunci probabil ai fi putut cronometra exact minimul de anul trecut din martie, fix când guvernul american a intervenit și a salvat economia. Ceea ce vreau să spun este că încercarea de a învăța toate acestea în următoarele 3-4 săptămâni și de a deveni un expert și apoi să iei o decizie în baza acestor predicții personale, cred că este un lucru care poate duce la luarea unor decizii slabe la sfârșitul zilei. Trebuie să găsești un fel de echilibru și un stil de investiție care funcționează pentru tine, care te face fericit și te lasă să dormi noaptea. Am vrut doar să adaug ceva valoare și o nouă perspectivă o conversației și am încercat să nu spun doar ce au spus zeci de alții înainte. Așa că sper că ați găsit acest videoclip cel puțin util sau răcoritor și știu că nu este cel mai distractiv moment pentru a fi investitor în creștere, dar este un fel de compromis pe care trebuie să-l facem. Câteodată vrem să depășim piața cu adevărat și câteodată vom fi sub piață. Dar așa sunt vremurile. Deci dacă nu-ți place foarte mult volatilitatea care se întâmplă în portofoliul tău acum sau care s-a întâmplat, aceasta este o oportunitate de învățare pentru a vedea ce stil îți place ca termen de risc. Atunci când lucrurile sunt bune și acțiunile merg pe lună, mulți spun că investiția valorică este moartă, dar în vremuri de acest gen, când portofoliile sunt roșii,
pe cine ajungem cu toții să-i cităm și să-l ascultăm pe Warren Buffett, investitorul valoros. Așadar, dacă ați găsit vreo valoare în acest video, și sper că ați făcut-o, vă rog asigurați-vă că apăsați butonul de apreciere, abonați-vă și asigurați-vă că mă urmăriți pe Instagram pentru postări zilnice despre acțiunile mele din portofoliu pe care le urmăresc. Nu uitați, până data viitoare, înainte de a face o investiție, faceți propria cercetare. Cu bine, Alex!